Bună și bine ați venit la un nou videoclip. Astăzi o să ne jucăm un joc, nu știu, cu mine, că nu vine vorba când le-am jucat de mult. Vine vorba de altceva. Na, logic că o să dăm drive, că doar noi suntem șmecheri, nu? Adică de asta free. Na. De asta. Continui, hai bă. Bă, dai continui, bă. A, bă, da, ce trebuie să fac aici? Bă. Ba, nu am ce trebuie să-i fac. Păi eu habar n-am ce trebuie să fac. Da, na. Așa. Haide. Haide. Dai play, șu. Bă. Așa. Bă. Eu ce n-ai uite să fac? Îți dau pe ambele, nu? Hai. Ăla cum pleacă floare la ureche? La mine se mai mișcă și cu lag, dar nu știu ce trebuie să fac. Aoleu. Probabil asta e frâna. Și ce de mers, nu? Da, bă, așa. Haideți să mergem cu 15. Na. Ok. Ce are să de nu merge? Da. Da. Merge. Dam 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 dam. Ce dracu s-a întâmplat? Bă. Dă să văd trenul, dar nu mă lasă. Nu cred că mă lasă. Ai, pot da zoom.
Mișto. Da, hai să trecem la alt minigame, că deja asta m-a enervat rău. Ok, am intrat pe alt minigame și nu știu ce minigame e ăsta, dar... Ok, zice că trebuie să intru aici. Dar nu prea știu, nu știu dacă să am încredere sau nu. Oh, n-am încredere. Mă dau bătut, te rog. Așa. Bă, nu prea am avut încredere, dar hai să zicem că am încredere în asta. Am încredere în Roblox, că Roblox știu ce face. Ca să ne punem aici. Așa-i, baby. Da. Da, nu prea am încredere. Unde mergem? O să cobor neapărat de aici, deci nu știu unde mergem, dar cobor. Și de ce a săritura atât de mică? Să zic sincer, că nu era aici. Ok, am ajuns în locația asta ciudată care n-are nicio logică cu inteligența artificială, înțeleg eu. Aoleu, s-au desenat de bebe, de ce oare? Bă, de ce s-au desenat de bebe? Așa arată trenul. Da. După atâția ani de când am mai văzut trenul, cum arată. Hai să mergem la verde, că am văzut că e un vagon verde pe acolo. Oh, ajungem peste 30 de secunde, deci nu. Arată secundele acolo sus. Bă, mă, dar nu te mai tot că săra pe scaune. Ce-au scaunele? Îți plac? La caracter, bă, dar iară se aude de bebe, că urăsc sunetele astea de bebe. Toane, bă. O urăsc de belușii, nu-mi plac. Uite. Aici e un vagon. Nici n-a făcut să văd. Bă, bă, dar și se aude, bă. Gata, încetați ăștia de la Roblox. Încetația lor. Au ăștia IQ. Bă, eu aș merge în față la locomotivă. Hai să mergem în față la locomotivă, că acolo îmi doresc să ajungem. Și, gata, hai că sar din tren, că n-am încredere deloc în trenul ăsta. Hai că sar din tren, că deja nu mai suport circul ăsta. Merg cu trenul o oră, pe bune. Înțeleg. Fobii. Yes, o desene de bebe. Bă, nu prea și avea încredere. Bă, dar ăsta n-are locomotivă. Pe bune, adică merge așa gol. Iar ce se aude, mă? Bă, gata, ce se aude aici? Roblox. Pe bune. Gata, termină ăștia de la Roblox. Ia cum arată. Bă, e gol. Dar când mă urc în el, nu e gol. Doamne. Ia, hai să mergem în față la vagon. Rosa, unde era Rosa? Ok, am pus o muzică pe fundal și se aude și la mine. Păi și merge... Bă, ăsta... Bă, nu, ceva e foarte ciudat. Ăsta merge fără locomotivă. Bă, eu din ce am observat, ăsta merge fără locomotivă. Și fără oprire, bă, gata, hai că ies de aici, că nu mai pot deja. Chem tot pe alt joc și na. Aici, ce să fac aici? End game, uite aici. Păi, aș vrea să fiu drive, dau în vedere că nu e nimeni. Clas 165. Hai să-l luăm, nu? Bă, în drive, bă!
Da, se vede poză. Aș vrea o poză, deci aș vrea o poză. Airport. Ce să depot? Pe aici nu. Aici pot. Ce oare pot? Nu pot nici aici. Ia. Ba, acum chiar că nu înțeleg ce trebuie să fac aici. Nu cred că mă mai joc. Ia. Ia, da, la Passenger cum mai s-a rezolvat? Bine, am în vedere că nimeni nu poate rezolva nimic, adică, pe bune. Înțeleg și eu mai bine, cu toate bune, cu toate bune, cu toate bune, cu toate bune. Da, hai, că am fost cu acest videoclip, nu uitați să dați like și subscribe, bye, bye.